Statul european în care armata va deveni obligatorie pentru bărbații cu vârste cuprinse între 18 și 27 de ani. Reprezentanții sexului puternic sunt direct avizați. Ministrul Apărării tocmai a făcut public anunțul, va fi oficial însă din 2024. Începând cu anul viitor, bărbații tineri din Letonia vor fi nevoiți să facă armata. Parlamentul de la Riga a decis cu 68 de voturi pro și 11 voturi contra reintroducerea serviciului militar obligatoriu cu vârste cuprinse între 18 ani și 27. Serviciul de apărare a statului este răspunsul nostru la noua amenințare geopolitică. De la invadarea brutală a Ucrainei de către Rusia, noi putem asigura protecția Letoniei decât prin soluții defensive complexe, care includ nu doar sisteme de arme, dar și pregătirea unei mari părți a societății pentru acțiune militară. A declarat ministrul apărării din Letonia potrivit agenției de presă LET. Deși armata obligatorie a fost scoasă din țara europeană în anul 2004, recent oficialii letoni au decis reintroducerea serviciului militar în contextul războiului care se desfășoară în prezent în Ucraina. Pentru a intra în vigoare, noua lege trebuie promulgată de către președintele Letoniei. Recent, Vladimir Putin a primit pe numele său un mandat de arestare emis de către Curtea Penală Internațională, fiind acuzat de crime de război. Relatează playtech.ro.